Virgin Radio Breakfast. Bună dimineața tuturor, gata cu gluma, pentru că a venit Iulia Savu, glumesc, este o tipă foarte simpatică, este psihologul nostru și este Andrei foarte drăguță. Și Andrei nu are nicio problemă. Bună dimineața, nu, Iulia! Nu e despre mine. Bună dimineața! Bună dimineața, Iulia, nu e despre mine, ești pentru prima dată la noi la Breakfast și o să vorbim fix despre emoții, nu? Da, ceea ce și simt în acest moment. Aoleu, sunt normale. Da? Da. Eu mai am emoții când vin oameni noi, uite, pur și simplu mă mai emoționez. Ce ai de emoțiile tale? Ai emoții tu? De normal să am emoții, cu asta lucrez. Ia fi atentă, păi spune-le oamenilor care se gândesc că, mamă, vin pentru prima oară la radio sau ascultă în momentul ăsta și zic, n-are, zice și așa, că are emoții. Cum ne blocăm emoțiile astea? Cum faci să trăiești în acest moment, uite, să poți să vorbești la radio? Bun, aș vrea să încep prin a le defini, fiindcă mie mi se pare că noi ne ferim de ceva ce nu știm ce neapărat înseamnă, și anume sunt niște reacții afective care sunt firești, sunt de scurtă durată, da, asta trebuie să reținem, o să treacă, și sunt cele care ne învață să ne adaptăm la mediu. Ne învață lucruri despre noi, ne învață lucruri despre noi în raport cu ceilalți, deci ele sunt niște trăiri pe care dacă ne putem baza, avem foarte multe de învățat. Pe de altă parte, mă întreb acum când le putem controla sau ce anume. Da, cum am putea să trecem, deci, să le luăm să fie alături de noi, dar în același timp să ne facem treaba bine. Paranteză mică, să știți că eu nu o să intervin foarte mult, o să-l las pe Andrei, pentru că simt că astăzi ești în elementul tău și o să aveți o discuție tu și Iulia. Da, dacă nu m-auziți, că tu ești micul psiholog ascuns aici. Da, vă las să discutați. Să revenim la emoții. Bun. Da. Cum le putem astâmpăra, da? În primul rând, eu nu m-aș concentra pe acest lucru, ci m-aș concentra mai degrabă pe a le trăi, a le înțelege, a mă împrieteni cu ele și la a stâmpăra reacțiile, în niciun caz emoțiile. Ok, dar dacă nu mai putem să facem nimic și e blackout? Bun, dacă nu putem să facem nimic, atunci înseamnă că intensitatea lor mă deranjează, nu emoția în sine. Da? Okay. Și e foarte bine să lucrăm cu respirația, ca să ne putem liniști reacțiile care pot apărea în corpul nostru. Nu așa. Și nu așa. Sunt anumite tehnici pe care ți le pot lăsa ulterior. A, da? Da. Eu nu prea respir bine, deci oricum eu respir pe foarte puțin. De asta transpir și de asta am mici probleme, pentru că nu trag destul aer. Știu, o trebuie să mă operez. Bun, asta e soluția ușoară, să știi. Și o soluție grea? O soluție grea ar fi să stai cu ele, să stai în contact cu ele și să-ți dai seama ce vor să-ți transmit. Deci trebuie să-l vedeți pe Andrei dacă aveți emoții. Dacă puteți intra pe TikTok, să știți că suntem live și puteți să vedeți reacțiile și emoțiile lui Andrei în timp real în discuția pe care o are cu Iulia. Dragă, dar sunt interesat, pentru că am avut emoții de mic. Eu eram cel mai emotiv om pe care îl cunosc, sincer. E foarte bine. Și am scăpat cumva. Și ce mi-a spus, uite, de emoțiile astea care apăreau brusc așa și nu mai puteam să fac nimic. Și Cristi Stanciu mi-a zis un lucru foarte tare. Când m-am apucat de radio, aveam niște emoții, nu puteam să apăs pe butoane și să vorbesc în același timp. Mi se părea extraordinar de greu să fiu și coerent, nu doar să vorbesc. Și mi-a zis, bucură-te de emoțiile astea la început, că după aia nu o să mai fie. Și așa e. Primele emoții pe care le ai la radio. Nu? O să mai apar? Doar că simți altceva sau le simți la o intensitate redusă? Ele sunt super reduse acum. Da. Acum nu simt nici că e job, dar mă simt bine. Te simți bine. Bun. Înseamnă că ai adus mai multe emoții pozitive în viața ta. Voiam să te întreb, Iulia, că foarte multă lume vorbește despre emoții bune sau rele. Dar cât de corectă este această exprimare? Există emoții funcționale, sunt cele care ne învață foarte multe despre mediu, despre noi, despre mediu, și care reprezintă cumva suma dorințelor și nevoilor noastre. Da? Ne determină să facem alegeri care sunt sănătoase pentru noi, sunt sănătoase în raport cu ceilalți, pentru că e important să ținem cont și de ceilalți în dezvoltarea noastră. Dar emoțiile care sunt percepute ca fiind negative, cum ar fi furia, o să iau niște exemple, da? Furie percepută ca fiind negativ și nu și de cele mai multe ori ea poate să fie constructivă, pentru că ne dăm seama în momentul respectiv că ne sunt încălcate niște granițe și în felul acesta ne putem seta niște limite în relații care să ne ajute, da, să ne dezvoltăm relația ulterior. Pe de altă parte, tristețea e un spațiu al singurătății care ne învață că avem nevoie de atenție, de afecțiune, da, sau poate de ajutorul unui specialist, depinde de cât de intensitatea
ei, dar și o altă emoție despre care nu prea discutăm este surprinderea. Ne scoate din zona de confort de cele mai multe ori și știm că principalele nevoi ale unui om sunt nevoile de siguranță, de predictibilitate, iar în momentul în care suntem surprinși, ieșim din zona de confort și creștem, pentru că învățăm ceva diferit. Deci trebuie să primim toate emoțiile așa uite, cum vin ele în viața noastră. Nu auzi pe nimeni să pună pe lista emoțiilor și surprinderea. Exact, pentru că nu ne concentrăm decât la emoțiile de bază, din păcate. Ok, bună dimineața. Ne întoarcem imediat cu Iulia Savu, cel mai tare psiholog din țărișoara asta și este și prietena noastră și ne înțelege și ne acceptă și glumele, ne acceptă și întrebările stupide și chiar încearcă să răspundă. Cred că pregătește ceva, Andrei, Iulia, adică așa mi pare. Nu. Eu mi-am pregătit temele de acasă. Acum aș vrea să vorbim puțin despre legătura dintre emoții și comportamente. Bun, aș mai adăuga ceva. Ia. Legătura dintre emoții, gânduri și comportamente, fiindcă ele sunt interconectate și de cele mai multe ori, da, emoțiile ne determină comportamentele. Pot să dau și un exemplu, dacă ajută mai mult. În situația unui examen sau în situația în care, nu știu, avem un interviu la un job și suntem extrem de stresați, în corpul nostru vom resimți o stare de anxietate. Această stare de anxietate va fi generată de gândurile pe care noi le avem. Și atunci e posibil ca, din punct de vedere comportamental, să ne blocăm. Ceea ce e important să ne dăm seama este ceea ce se ascunde în spatele anxietății. O frică de eșec, o anxietate de performanță, niște așteptări nerealiste și anume am învățat două zile, dar mă aștept ca rezultatul să fie wow, da? Și trebuie să ne apropiem cât mai tare de o percepție corectă. Cool. Ai înțeles, Andrei? Yes, baby! Bravo! Bravo! Deci gândurile sunt interconectate cu emoțiile și cu comportamentele pe care tu ulterior le vei adopta. Emoțiile de bază ne ajută să luăm decizii, dar de unde știm că aceste decizii sunt cele corecte, atâta timp cât ne bazăm pe emoții? Bun, pentru că așa simțim să facem în momentul respectiv și din punct de vedere rațional putem doar să ne justificăm emoțiile să ne justificăm deciziile ulterior și să nu uităm de faptul că 95% de informații vin din subconștient, în timp ce doar 5% din mintea conștientă. Dacă vrem să fim siguri pe decizia pe care urmează să o luăm, este nevoie să ne dăm timp și să putem să o analizăm și din punct de vedere rațional. Bun! Iulia, am primit două mesaje foarte interesante. Am ales doar două pentru că nu mai avem timp, adică... Dar, înainte, aveam și o întrebare. Cele mai comune, exact. Da. Sunt foarte curios cu ce vin oamenii la cabine. Răbdătoare. Da, dragă, dar tu știi răspunsul și tu la întrebarea asta? Da, da. Cu ce vin, cele mai comune lucruri care vin oamenii la cabine? Bun, având în vedere că lucrez atât cu copiii cât și cu adulții, aș aborda separat situațiile, și anume, în cazul copiilor care aleg, nu aleg copiii să vină la terapie neapărat, dar părinții care își duc copiii la terapie, îi duc pentru că de cele mai multe ori întâlnim o deconectare. Copiii nu știu ce se întâmplă cu ei, sunt deconectați de la propriile nevoi și este nevoie să ne dăm seama de ce în spațiul virtual, da, ei nu se mai simt singuri, ce se întâmplă cu ei acolo. Și citisem recent că ei primesc shot-uri de dopamină în momentul în care scrolează sau stau, nu știu, pe diferite device-uri, da? Și în momentul în care își scot privirea din tabletă, telefon, de la desene animate și așa mai departe, fiind super stimulați acolo, în momentul în care au scos privirea, se simt plictisiți, nu știu ce să facă, de fapt nu mai știu să se plictisească. Iar părinții întâmpină probleme cu a-i stimula în continuare, asta ar fi o problemă. Pe de altă parte, știm că un comportament al copilului este un simptom al relației dintre părinți. Da, și e important să ne uităm la dinamica din familie, să ne dăm seama ce se întâmplă dincolo de comportamentul unui copil și îmi place să cred că eu lucrez în echipă cu părinții care vin la mine. Așa ar fi ideal. Așa ar fi ideal, da, da, să fie implicați cu toții. Iar în ceea ce privește adulții, cele mai frecvente, anxietate, depresie, probleme legate de cuplu... Da, Andrei, ce să facem? Nu, eu cu anxietate am o situație. Da. Cred că sunt și oameni care au anxietate, dar cred că în zilele noastre văd foarte mulți oameni care se folosesc de aceste două denumiri, anxietate și depresie, și pe mine acolo mă doare puțin, pentru că sunt oameni care chiar... Crezi că trișează?
Da, adică cred că ajung oameni care au nevoie de atenție doar și folosesc aceste două cuvinte, anxietate și depresie, ca să capete atenție din partea celorlalți, știind că atunci când un om îți spune că are depresie, devii un pic mai, hey, hi, I want to be helpful with you. Da, știi? Dar să știi că ei așa au fost obișnuiți. Și în felul acesta asta e o problemă gravă, depresia, și oamenii o iau așa, sunt depresiv un pic azi, man. Nu poate cred că poți să zici asta. Să știi că am uitat să menționez. Un lucru extrem de important este să ne identificăm corect emoțiile. Pentru că altfel, da, pot să vin la tine să spun, știi, sunt un pic depresiv astăzi. Vreau să spun că ceea ce mă bucură este că oamenii aleg să vină la terapie în prezent și dintr-o dorință de a se cunoaște, de a evolua, cumva terapia le furnizează noi informații despre sine, ceea ce e important. Înainte să citesc mesajele pe care le-am primit pe numărul nostru de WhatsApp, voiam să mai întreb pe Iulia cât de importantă îi se pare în vremurile în care trăim terapia pentru copii, pentru că am văzut că sunt în continuare destul de mulți părinți care sunt sceptici atunci când vine vorba de terapie și nu înțeleg că, de fapt, e în ajutorul tuturor. Sunt sceptici pentru că ei nu-și doresc schimbarea, nu-și doresc schimbarea la ei. Și este extrem de importantă terapia pentru copii, în primul rând din punct de vedere al psihoeducației. Ei învață despre ei, învață să fie în contact cu ei, cu nevoile lor, nu cu nevoile părinților lor. Și e important să fie și la școală un psihoterapeut. Este extrem de important, dar am înțeles că în fiecare școală... Se mai schimbă, da, așa e. Bun, să trecem la mesaje. Nu știu dacă se încadrează ca fiind emoție, dar urmează ca să merg să-mi iau o mașină nouă și de fiecare dată când mă gândesc la asta, mi-activează un sentiment ciudat care îmi dă impresia că iese inima din piept. Desigur, e de bucurie și ușurare, pentru că în sfârșit s-a terminat așteptarea. Cum pot controla asta, ne întreabă Ștefan. De ce aș controla asta? Este entuziasm, de ce nu l-aș trăi? Exact. Livid, mamă, dar veniți... Andreea din zală, fii atentă. Mamă, Iulia, asta e tare rău întrebarea. Cum aș putea să-mi gestionez sentimentul că iubitul meu ar putea cocheta cu alte fete, el fiind mai departe și ne vedem doar în weekend? Ok, deci e anxietatea mea de separare față de iubitul meu? Oh, stai că... Sau nevoia mea de control față de iubitul meu? Aici trebuie să identificăm ce se întâmplă și e un aspect la care am nevoie de mai multe informații. Mm-hmm. Așa că o puteți căuta pe Iulia și pe Instagram și pe site-ul tău, iulia.savu.ro. Așa. Am documentat, știam. În caz că mai aveți întrebări sau dacă vreți pur și simplu să vorbiți cu cineva care o să vă asculte și o să găsească. Să mai vină la noi. Adică îmi dau seama din cum vă uitați toți, nu? Eu vreau să mai vină Iulia, dar putem să povestim, uite, și de muzică. Iulia, ajută-ne să-i spunem la mulți ani Raluca astăzi. Raluca e prietena noastră și iubim mult de tot. Raluca. Ralu, la mulți ani! La mulți ani! Mua! Asculți Virgin Radio Breakfast cu Giulia și Andrei Niculae.